Deci la cabina de duș, ca să pornești partea electrică, apeși pe power. Aici se afișează temperatura din cabină. Poți să aprinzi lumina sau să o stingi. Când se stinge asta arată că e lumina pornită de la butonul ăsta de aici. De aici dai drumul la radio. Schimbi posturile de la plus și minus. Când apeși pe Există tun, medici în școli, în unele școli cel... pe tun începe să, cum îi spune, aici dacă avem conectat un CD, dar nu avem CD, pe tun face, caută posturile. Ce mai pe aici? Ventilatorul. Dacă se face foarte cald, dai drumul la ventilator. Mai sunt alte lumini și laterale. Asta. Și asta e o sunerie. Cam asta e cu partea electrică. Și aici, în partea asta, deci sunt trei, cum să zic eu, din astea de ca să dai drumul la apă. Deci ca să dai drumul la apă, pur și simplu, ăsta este care îl folosim principal. Tragi așa și pornește apa. Și are două poziții. Are, mă rog, el merge așa, în zona asta. În partea asta este când îl ridici e pe cald și în partea asta este pe rece. Și ca să combini, pe undeva pe la mijloc. Deci când ridici în sus, pornește acum e apă caldă și apă rece cam jumate-jumate. Astea și cu astea comandă celelalte prize de aici și de aici și de aici, de aici și cea de sus. Ideea e că dacă le folosești, e bine când, cum îi spune, când îl miști să ai grijă să facă țac până la, ca să se blocheze, că altfel curge apă lângă ele. Deci, eu personal nu am folosit pe astea foarte rar, ăsta de bază. Cam asta.